Imaginea fericirii este un exercițiu de vizualizare foarte simplu, recomandat în cazul unor afecțiuni mai ușoare, persoanelor sensibile și emotive, care nu au o imaginație foarte bogată, dar care au latentă sau activă o mare capacitate de evocare a emoțiilor pozitive. Mod de desfășurare a exercițiului. Așezați-vă pe un scaun sau un fotoliu cu spatele sprijinit, dar drept, într-o atitudine cât mai comodă. Faceți 10 respirații complete, inspirație și expirație, numărând invers de la 10 la 1. De la 10 la 5 inspirați, de la 5 la 1 expirați. Relaxarea prin respirație vă va da o stare bună de calm. Fixați în minte, apelând la imaginație, propria dumneavoastră înfățișare fericită, mai ales chipul, iradiind de sănătate și bună dispoziție. Dacă vă este greu să faceți acest lucru din memorie, folosiți o fotografie optimistă, dintr-o perioadă în care vă simțeați bine și sănătoși. Concentrați-vă asupra ei, apoi încercați să o recompuneți mental. După ce imaginea este fixată în minte, încercați să vă concentrați asupra detaliilor. Pielea este strălucitoare și emană sănătate. Obrajii sunt îmbujorați. Ochii vă strălucesc. Zâmbetul exprimă siguranță și încredere. Pe măsură ce rețineți detaliile, încercați să simțiți și emoția tonică pe care o provoacă fiecare dintre ele. Mențineți în fața ochiului minții imaginea chipului dumneavoastră și a întregului dumneavoastră trup sănătos. 5 minute. Reluând vizualizarea cu calm și răbdare. Ori de câte ori vă va fugi mintea în altă parte. La sfârșitul exercițiului, respirați de câteva ori profund. Întindeți-vă ca după un somn bun, după care puteți reveni la activitățile zilnice. Recomandări. Prin această metodă aplicată consecvent, pot fi ameliorate sau total vindecate afecțiuni curente precum guturai, gripă, dureri de cap, deranjamente digestive, stări de oboseală, boli de piele, etc. La bolnavii cu probleme respiratorii s-a observat, de exemplu, că nasul se desfundă de la sine, arborele bronșic se eliberează de secreții, tusea se potolea. Evocarea emotivă a propriei noastre imagini, trup și chip, aflată în stare de sănătate, vigoare și bucurie, este un tonic de excepție care, administrat regulat, duce în timp la redobândirea stării de sănătate.